Ramurile de rod la măr sunt ramurile anuale care au un mugure de rod în vârful lor. Ele poartă denumiri diferite în funcție de dimensiunea lor. Și anume, țepușă, foarte scurtă, până 10 cm, de la 3-4 cm până la 10, care e mai lungă e nuielușă, care e și puțin mai lungă, tot așa are în vârf mugure și mai are încă un mugure sub acel mugure florifer, deci tot mugure florifer, se numește mlădiță. Care nu are mugure florifer în vârful ei, ramura anuală, despre ea vorbim, nu este o ramură de rod care să fructifice în anul respectiv, dar ea poate evolua în anul următor și atunci va deveni în anul următor o ramură de rod.